Am așteptat acest moment mai bine de un an. Da, aproximativ un an de când am fost în ultima vacanță. În toată această perioadă, în viața noastră s-au întâmplat multe lucruri frumoase, iar unul dintre ele este faptul că ne-am mutat în casa noastră. Nu doar niște pereți și un acoperiș, ci un loc unde am depus suflet și l-am aranjat așa cum ne l-am imaginat noi. Yesterday left far behind. Your sweet scent fills my lungs so unwind. In this soft light, troubles fade away. With you, no need for words to say your love, a gentle breeze that carries me through. În tot acest timp, casa noastră a prins viață prin oameni care i-au trecut pragul. Toți prietenii cu mătrii noștri din Irlanda, care le mulțumim pentru ajutor și momentele frumoase. De fapt, primii oaspeți au fost prietenii noștri din Londra, Anton și Dumitrița, apoi părinții mei pentru prima dată la noi. Nepotul meu, Maxim, nașii noștri, Mișca și Danca, tatăl Cristinei din Spania, verișorul Steliu din Olanda, cu mătrii Colea și Cătălina cu micuța Cassandra din Liverpool, prietenul nostru Igor, prietenii noștri Doina și Gonzalo din Portugalia, prietenii noștri din Doncaster, Danu și Natalia cu micuța Simona, iar lista rămâne deschisă. Și iată-ne iarăși cu rucsacul în spate și inima pregătit pentru noi aventuri. Pentru că, oricât de frumos n-ar fi acasă, dorul de drum rămâne mereu viu în noi. Să ne întoarcem la Sardinia. Cum arată destinația perfectă pentru vacanță? Plaje ca în Maldive, cea mai bună mâncare, cafea bună, oameni pozitivi, vin ieftin și gustos, la doar 2 ore distanță de oriunde din Europa. Ei bine, aici din drum spre Sardinia. I hope we don't fail to see the beauty of being free. Don't forget what you love the most. Sardinia ne-a întâmpinat cu un apus frumos. Nici nu ne puteam aștepta la un început mai bun. După ce am luat bagajele și am închiriat mașina, am mers în oraș să vedem Olbia de seară. Iar prima dimineață din călătoria noastră, desigur, trebuie să înceapă cu răsăritul. În această vacanță am avut doar 2 activități planificate din timp. Prima a fost turul cu barca spre arhipelagul La Maddalena. Ne-am trezit de dimineață de vreme, am mers în port și nici nu ne imaginam ce urmează să vedem. What's it for? What's it for? Oh no.
depths of silence where echoes remain. You were the sunrise and I was the rain. A collision of souls opposing in flight. I was the dark. După primele 10 minute am rămas fără cuvinte. Apa, nu știu cum să zic altfel, pur și simplu nu-ți vine să crezi că e reală. And I'm losing my mind, losing my mind, I'm losing my mind. Now you're gone. Why did you cut me up, bring me out and leave me high and dry? Acest tur a durat aproximativ 8 ore și a costat cam 50 de euro de persoană. Am avut mai multe opriri la insulele Caprera, Spargi, Budeli, Santa Maria și toate au nuanțe de turcoaz diferite. When I was goodbye, an ember that flickered, then faded away. You were the summer, I was that same old shit in me. Faptul că aceste insule pot fi văzute doar cu barca le face și mai speciale. De fapt, cred că aceste locuri impresionează și pe cei mai sceptici. Now you're gone. Why did you cut me up, bring me out and leave me high and dry? Ultima oprire a fost orășelul La Maddalena, unde am petrecut cam o oră. Apoi ne-am întors înapoi în portul Palau, de unde plecasem dimineața. După ce am văzut acest arhipelag, nu mai credeam că o să fie ceva să ne impresioneze la fel. Până a doua zi, când am mers la grota lui Neptun. Drumul până acolo e o adevărată experiență. A trebuit să coborâm cam 700 de trepte pe marginea unei stânci imense. Priveliștea e wow. La început, când priveam în jos, îmi taia un pic din respirație pentru că scările sunt chiar pe marginea de stâncă, cam la 80 de metri înălțime, dar m-am obișnuit repede. Senzația pe care am avut-o când am intrat în grotă e de nedescris, dar pentru asta trebuie să schimb muzica. Pentru noi fiecare călătorie începe la fel, cu
cu aceleași emoții, aceleași gânduri și aceleași sentimente că urmează ceva care o să ne schimbe din nou. Așadar, înainte de orice drum, e mereu momentul acela ciudat, între nerăbdare și frica că am uitat ceva. Dar exact în clipa în care închidem ușa de la casă, știm că pentru o vreme totul va fi nou. Se pare că noi trăim puțin diferit în călătorii. Nu doar vedem locuri, ci parcă devenim alți oameni. Există chiar și o noțiune pentru asta, Travel Self-Expansion. Starea aia în care, descoperind locuri noi, descoperi de fapt părți din tine care nici măcar nu știai că le ai. E foarte interesant că o simplă plecare din rutină să aibă atâta putere. Adevărul e că înainte de orice vacanță, energia noastră e la maxim. Facem liste, planuri, verificăm totul de 10 ori, și chiar dacă știm că o să obosim, că o să mergem mii de pași și sute de kilometri cu mașina, ne simțim plini de viață. De fapt, atunci ne simțim cei mai vii. Chiar și atunci când stăm în rând la muzeu sau așteptăm o oră la terasă, nu ne deranjează. Pentru că în călătorii totul are alt sens. Nu mai e vorba de pierdere de timp, ci de timp trăit altfel. Sardine ne-a prins fix în starea asta, cu sufletul deschis, cu curiozitate și cu chef de drum. Ne-am plimbat prin sate mici, ne-am pierdut pe drumuri care se terminau brusc în mare. Ea a făcut ca cuvântul wow să fie cel mai des rostit. Sau mai nou, cum zic eu, Madre mia! Și chiar dacă la final eram obosiți, arși de soare și picioarele grele, aveam energie. Energia aia bună pe care o ai atunci când faci ce-ți place. We got nowhere to be, just a slow dance with the summer heat. The world outside can't wait a few, 'cause right now we got nothing else to do. The sun is peeking through. Nu e chiar o vacanță obișnuită pentru noi. E mai mult un fel de terapie. În fiecare zi nouă ne reamintim de ce ne place să fim în mișcare. Ne place senzația aia când nu știi exact unde o să ajungi, dar știi că o să fie bine. Ne place să ne lăsăm surprinși, să spunem, hai că vedem noi pe drum. But you don't mind. You just laugh, let it fall where it likes. Coffee's cold, but we take a sip, talk about nothing. Let the morning slip. Oh, it feels like that, like summer air through window. Chiar și atunci când lucrurile nu merg perfect, când greșim drumul, când plouă, când hotelul nu e ce ne imaginam, nu mai contează. Toate fac parte din poveste. Oh, it feels like that, like the summer rain that falls so slowly on the... Și poate că tocmai asta e frumusețea călătoriilor. Ele nu trebuie să fie perfecte, ci naturale. Feels like that. Like a love song on a worn out track. Yeah, it feels like that. Din păcate, orice vacanță are un sfârșit. Dar până atunci vreau să vorbesc despre niște chestii care ar putea să ajute și pe alții care au un plan să viziteze această insulă. Feels like that. Când am închiriat mașina, se făcuse deja întuneric, așa că n-am putut să o filmez, dar vă arăt acum.
Așa cum noi călătorim mult și intens, mașina e ca a treia persoană în vacanță. Fără ea nici nu are sens. Nouă ne place libertatea, aventura și să ne oprim oriunde ne face cu ochiul. Eu conduc, Cristina mă ghidează și da, uneori îmi spune la stânga cu o jumătate de secundă prea târziu, dar face parte din poveste. Când am ajuns la centru de închirieri, ne-a întrebat dacă vrem o mașină mai mare la același preț. La așa ofertă nici nu ne-am prefăcut că ne gândim. Drumurile din Sardinia, înguste, liniștite, gratuite și fără trafic, cel puțin în octombrie. Și sincer, cred că 90% din locurile unde am ajuns nici nu știu dacă sunt accesibile altfel decât cu mașina. Au fost momente în care părea că toată insula e doar pentru noi. Eu savurez condusul în vacanțe. Nu e o obligație, e parte din experiență. Mașina în Sardinia nu a fost doar utilă. A fost exact ce trebuie ca să ne facem vacanța în stilul nostru. Cafeaua în Italia e ca viața în vacanță. Scurtă, intensă și plină de emoții. Cafeaua bună e unul dintre lucrurile care îmi lipsesc cel mai mult după ce plec din Italia. Și nu contează dacă e nord sau sud. Acolo nu există cafea bună sau cafea rea. Acolo toate au același efect și gust, care te pune pe picioare imediat. Pe mine chiar mă făcea să vorbesc italiană fără să-mi dau seama. Vi amo tutti e 30 lì iscritti. Știți cum arată pentru mine Italia la gust? E ca așa. Așa cum bucătăria italiană e preferata mea, în Sardinia mi-a fost foarte ușor să rămân impresionat. Nu știu cum fac oamenii aceștia, dar fiecare felie de pizza te lovește direct în suflet. Te zici că ți-a gătit nona din Italia personal pentru tine. Și culmea e că de fiecare dată înainte să mergem la restaurant spuneam că de data asta mănânc ceva ușor. Și bineînțeles de fiecare dată ieșeam cu hainele un pic mai strânse pe corp. Dar scuza perfectă era mereu aceeași. Nu venim în fiecare zi în Sardinia, așa că se permite. Plus că 10.000 de pași de a doua zi rezolvau totul. Adevărul e că mâncarea de acolo e prea bună ca să o refuzi. Chiar și atunci când nu mai încape și nu mai poți, găsești puteri. În timp ce mă informam despre Sardinia, am găsit o chestie foarte interesantă. Această insulă se află în cele 5 zone albastre din lume. O zonă albastră este numit locul cu cei mai mulți oameni trecuți de 100 de ani, iar Sardinia este unul dintre cele 5 astfel de locuri din lume.
Aici e absolut normal ca oamenii să treacă ușor de 100 de ani fără boli cronice, diabet sau obezitate. Quanti anni hai? 87. 87. Sì. Mia sorella 98. 98, vive sola. Non vuole nessuno. Io sono la sesta. Mia sorella è la seconda figlia. E siamo rimasti in due. Sì. Salute! Grazie Salute! tanto. Arrivederci. Arrivederci! Secretul lor nu e în diete, ci în ritmul de viață liniștit și obiceiuri simple pe care nu le-au schimbat niciodată și, cel mai important, lipsa stresului. This is a love song, despite what you think. Plecarea dintr-un loc frumos nu mai e o despărțire, ci o mulțumire pentru tot ce a fost și mai ales pentru felul în care ne-am simțit. De fiecare dată când ne întoarcem acasă, suntem alți oameni, mai împliniți, mai liniștiți, mai bogați. Nu în bani, pentru că, da, contul poate e gol, dar mintea e plină, sufletul e plin, telefonul e plin de amintiri și de momente care nu se vor mai repeta niciodată la fel. Așadar, pentru noi, călătoriile nu sunt doar vacanțe, sunt o formă de viață. Ne amintesc că lumea e mare, frumoasă și fiecare colț are o poveste. Iar cel mai important, că nu suntem niciodată aceiași după ce o descoperim. Ei bine, Sardinia a fost exact așa. Un loc care ne-a obosit frumos, ne-a făcut să ne simțim vii, ne-a scos din rutină și ne-a lăsat cu senzația aia că abia am început. Și chiar dacă avionul ne-a dus înapoi acasă, o parte din noi a rămas acolo, pe o insulă care știe să te facă să trăiești, nu doar să visezi. And I'll never, ever give up. Never, ever, my love. I may fail a million times, but I'm stubborn as and I'll never, ever give up. Apusurile sunt de fapt pentru concluzii. Iar concluzia este că Sardinia merită fiecare metru, fiecare kilometru și fiecare pas făcut într-o săptămână. Iar noi la sigur ne mai întoarcem. Wow! 1, 2, 3, 4.